Astăzi vom instala o hotă pas cu pas și o să vă arăt cam cum se instalează fiecare etapă în parte. O să o demontăm și o să o punem pe cea nouă. Bun, și într-un final am reușit să dăm hota veche jos. Acum o să montăm pe cea nouă. Tot timpul Makita este o bormașină extraordinară. Recomand, cu mare drag. Bun, și am terminat cu instalarea hotei celei noi. O să mai trebuiască să-i punem tubul. Asta a fost, dragilor, am rezolvat până la urmă cu instalarea hotei. Nu este nici foarte greu, dar nici foarte ușor. Important este să ai un ajutor ca să țină cât de cât hota, să poți să prinzi hota și tubul la fel, tot așa, ca să poți să ajuți să strângi colierul ăla, să ai o poziție cât de cât ok la tub respectiv. Dragilor, ne vedem la viitoare. Dacă v-a plăcut acest video, dați un like, un subscribe la pagina de pe YouTube Dan Săplăcan. M-am pupat!